Salutare toată lumea și bine am găsit la un nou videoclip la mine pe canal alături de Eduard IT. Salutare! Așa, în acest videoclip o să facem o fermă aici. Prietenul nostru Edi o să ne ajute să facem această fermă. Bun. Domnule Eduard IT, ce vrei să facem în acest videoclip? Să facem această fermă și să mai ales o spun tu offline. Ok. Așa că nu o să mai fac cu vorba, o să... Așa, se aude puțin întrerupt că se aude și vedem aici că vedem și prietenii noștri în chat, dar nu-i băgați în seamă. Aici o să dau un speed 2, deci din aer, ca să vedeți voi cum o construiește Eduard IT. Așa, fraților, după cum ați văzut și în timelapse, am făcut aici un cotez pentru găini sau și pentru animale de asta. Și hai să vă arăt, așa avem porci, avem goi, avem vaci, avem găini, avem de toate. Așa, Edi, ce vrei să zici, cum a ieșit? Eu zic că ești și destul de ok pentru început, poate în viitor mă vezi. Așa de zice că e fain, așa că dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la Eduard IT, link în descriere și la mine. Pa!